Bună ziua! O să fim ceva mai conciși pentru că domnul prim-ministru Garibashvili merge la Parlament pentru întâlnirea cu președinții celor două camere. So we'll be a little more concise because Prime Minister has to go for the meeting of the two chambers. Îi spun bun venit domnului prim-ministru Irakli Garibashvili la București și mă bucur că s-a oprit la București venind de la Bruxelles. I welcome the Prime Minister. I'm very glad he stopped here coming from... Pentru că România este unul din cei mai hotărâți suporteri ai integrării în Uniunea Europeană și în NATO pentru Georgia. Because Romania is one of the most determined supporters of Georgia's integration in the European Union and NATO. Vreau să felicit Guvernul Georgiei și pe primul ministru personal pentru că anul trecut la Vilnius a semnat acordul de asociere cu Uniunea Europeană. I want to congratulate the Prime Minister because last year he signed in Vilnius the association agreement with the European Union. Și urez cu titlu personal să fie primul ministru al Georgiei care semnează și aderarea la NATO a țării sale. And I would like to wish him personally to be the first Prime Minister of Georgia signing the adherence agreement to NATO. I hope so. Vreau doar să adaug faptul că dincolo de sprijinul României pentru parcursul european și atlantic al Georgiei, I would like only to add that besides Romania's support for the road of Georgia towards integration in European Union and NATO, avem proiecte comune economice, în special. We have mainly economic joint project. Și mă refer la domeniul energiei, acolo unde proiectul Agri și alte proiecte de energie pot să se dezvolte acum în noul context regional. And I mean the field of energy, where the project Agri is now being developed and other projects can be developed. Iar în plus, cei doi miniștri ai agriculturii participanți la discuția noastră au stabilit o colaborare extrem de importantă în acest domeniu. And besides, the two ministers of agriculture present in our discussion have established very well grounds of collaboration. Și mă refer în mod special la ceea ce România a făcut deja împreună cu Republica Moldova, și anume asistență pentru dezvoltarea legislației și a sistemului în domeniul agriculturii care să respecte standardele europene. Același lucru vrem să-l facem și cu Georgia. And I mean especially what Romania has already done with the Republic of Moldova, supporting it in developing assistance in agriculture and on legal grounds, and we would like very much to do the same in case of Georgia. În final vreau doar să adaug un lucru pe care l-am spus deja domnului prim-ministru. I also want to add something I have already said to Prime Minister. Toate țările Uniunii Europene vorbesc și sprijină, și asta e foarte bine, Ucraina. All the European countries are talking about and supporting Ukraine, which is very good. România sprijină întotdeauna cel mai mult Republica Moldova. Romania is always supporting most of all the Republic of Moldova. Dar cred că este în interesul și datoria noastră, But I think it's to our best interest and our duty să nu uităm de Georgia, not to forget about Georgia, țara care a avut curajul să fie alături de Uniunea Europeană, de NATO, într-o regiune atât de dificilă. the country who was brave enough to join and be besides the European Union and NATO in such a difficult region. Și să sprijinăm poporul georgian și And to guvernul său support the Georgian people and the Georgian government în acest efort extraordinar pe care îl fac. in these extraordinary efforts they are doing. Mulțumesc. Thank you. Well, thank you very much. Ladies and gentlemen, I'd like to express my sincere gratitude to my dear friend, Prime Minister Ponta, for his warm welcome and hospitality.
Dragi prieteni, aș vrea în primul rând să mulțumesc prietenului meu, domnul Victor Ponta, pentru ospitalitatea și prietenia cu care ne-a primit. It is a great pleasure for me to be here today in your beautiful country. Este o mare plăcere pentru mine visit. să fiu aici, în țara dumneavoastră frumoasă, în prima mea vizită în România. Georgia and Romania really enjoy a long-standing friendship rooted in a centuries-long history and our shared rich with Christian Orthodox relations, traditions, and the Antim Monastery of Bucharest, for example, founded by Antim Iverianu, is a clear demonstration of the strong bonds between our countries. Avem o lungă istorie de secole de luptă pentru democrație, la fel cum are și țara dumneavoastră, de exemplu cu primul guvern care a manifestat în acest sens. Mitropolitul Antim Ivorianu. And I'm delighted that our bilateral relations between the two countries and two nations have been strengthening over the years, and today's meeting provided an excellent opportunity to discuss how we can further deepen our cooperation in various fields. Legăturile dintre țările noastre s-au întărit de-a lungul anilor și sunt convins că vom continua să le întărim în viitor. And I'm pleased that today we have signed the program of cooperation in the fields of culture, education and science, mass media, youth and sports. As our cultures, artists and science, sportsmen and youth in general need further promotion by governments, we have once again reaffirmed our common conviction to develop and expand the cooperation in mentioned fields. Prin faptul că am semnat astăzi programul de colaborare în domeniul culturii, educației, științei, mass media, tineretului și sportului, am dovedit că dorim să colaborăm în acest domeniu în continuare. And I'm delighted that our bilateral relations are getting stronger, and we're developing economic and trade relations between the two countries. It is a top priority for my government. We have agreed that we will work closely to increase trade turnover, expand business activities and promote investment opportunities. Și relațiile economice dintre țările noastre s-au dezvoltat și vor continua să se dezvolte în continuare, pentru că acestea reprezintă o prioritate pentru guvernul nostru. In this context, we have discussed regional energy and transport projects contributed to the regional development by fully utilizing existing potential. În context avem proiecte în domeniul energiei, transporturilor, pe care le vom dezvolta împreună. We talked about Agri project. We also spoke about and we welcome the reopening of the direct ferry service between Batumi and Constanța ports that will promote the development of the Europe-Caucasus Central Asia Transport Corridor. Vorbim despre proiectul Agri, vorbim de colaborare între porturile Batumi și Constanța. Georgia's European integration and accession to NATO were high on the agenda of our discussions today, as Prime Minister Ponta mentioned about it. We want to express our gratitude towards your country, dear friend, and your personal contribution. We feel your very strong support in this field. Pe agenda discuțiilor noastre de astăzi, la loc de cinste s-au aflat problemele legate de integrarea noastră în Uniunea Europeană și NATO și în acest sens vreau să mulțumesc pentru contribuția primului ministru în mod personal în această direcție. And I want to underline that Romania was the first EU member state to ratify the EU-Georgia Association Agreement just days after its signature. And I want to thank you again for this. Vreau să subliniez faptul că România a fost primul stat al Uniunii Europene care, la numai câteva zile de la semnarea de către noi a acordului de preaderare la Uniunea Europeană, l-a ratificat. We also spoke about the upcoming Riga summit, which is very important for Georgia, and we intend to proudly showcase the tangible results of this reform process and stand as a success story and a reliable partner of the European Union in our region.
Un loc important îl va reprezenta pentru noi Congresul de la Batumi și suntem convinși că împreună cu sprijinul țării dumneavoastră vom reuși să facem pași înainte spre integrare. The effective implementation of the association agreement and the finalization of the visa dialogue with the European Union are the top priorities of my government. Prioritatea principală a guvernului meu este finalizarea discuțiilor pentru aderarea la Uniunea Europeană. And Romania and Prime Minister is helping us a lot in this process. Și România și domnul prim-ministru ne-au susținut și ne susțin mult în acest sens. Of course, we also spoke about the regional security issues, situation in Ukraine, Georgia. I shared my concerns with Prime Minister Ponta about the ongoing situation in my country, in the occupied regions, about the treaties that were signed recently by Russia and the occupied regimes in Sukhumi and Skin Valley. Sigur că am discutat de asemenea despre problemele de securitate, despre situația din Ucraina și despre situația din regiune, ca și despre situația Georgiei și în acest sens apreciez încă o dată suportul României și al domnului prim-ministru. And in this context, Georgia highly values Romania's consistent support. Also, as an EU member state, Romania plays an important role in promoting security and stability on the ground through its significant contribution of 39 monitors to the UMM in Georgia. De asemenea, vreau să subliniez faptul că în materie de asigurare a securității, care ne preocupă foarte mult, suportul și susținerea României au fost considerabile. And in closing, dear friend, Prime Minister, I'd like to once again thank you for your warm hospitality. It is a pleasure to be here in your beautiful country. Thank you again. Încă o dată, domnule prim-ministru, vreau să vă mulțumesc pentru calda dumneavoastră ospitalitate și mă bucur că mă aflu aici în frumoasa dumneavoastră țară.